S-au dus cei 2000 de ani și mulți din frați s-au dus cu ei. Și iată-ne că noi, urmașii, ajunsam în mileniul 3. S-au dus acele 2 zile pe care le-a vestit Iisus și a mai rămas doar ziua 3-a să se împlinească tot ce El a spus. Aleluia. Căci așa a spus Iisus odată când era în trupul omenesc: eu am de lucru azi și mâine, însă a 3-a zi sfârșesc. Deci 2 zile pentru El sunt 2000, un timp vestit. Și acum acest mileniu 3 ne apropie de un sfârșit. Noi putem crede ce vom vrea, dar timpul Domnul stăpânește și Duhul Sfânt celor ce-L au aceasta astăzi prevestește. Se apropie clipa finală, lucrarea este pe sfârșit, iar locul pentru altă viață Iisus deja l-a pregătit. Aleluia, glorie Lui. Eu n-am ce să vă spun acum decât ce am primit de sus. Aleluia, și conținutul este acesta: iubiții mei, vine Iisus. Maranata, glorie Lui. Voi, frații mei striviți de cruce, purtați mereu din val în val. Corabia vieții voastre se apropie acum de mal. Ne apropiem acum de țărmul ce mulți din noi l-am așteptat. Ne apropiem de veșnicia celui ce ne-a răscumpărat. Ne apropiem, Duhul anunță pe toți acei ce priveghează. Simțim cum sfinții de prin vremuri se adună, se încoloniază. Simțim cum Duhul Sfânt trimisul îi pregătește porumbița, ca în ziua când va începe nunta să-i poată împlini dorința. Aleluia, aleluia. S-a dat deja de mult semnalul intrării în mileniul 3. Încep surprizele să apară și încolonarea, frații mei. Numărătoarea cea inversă ea va începe chiar de sus. Dar sfinții trebuie să știe căci în curând vine Iisus. Chiar dacă vine întâi durerea, chiar dacă vine întâi amarul, chiar dacă vine întâi Golgota și trebuie urcat calvarul, chiar dacă vin și au să vină, ele acum se pregătesc, dar într-o zi se dă semnalul și toate, rând pe rând, sosesc. O să apară Anticristul și alte ordini mondiale, se instalează semnul fiarei și toate ne vor sta în cale. Satan va căuta să curme nădejdea sfinților curând și va începe vijelia și vom intra și noi la rând. Nu vor fi numai zile bune, nu aici al nostru paradis, căci la sfârșitul cărții sfinte există un apocalips. El nu e pus acolo în carte, așa ca noi să-l ocolim. El spune cum va fi sfârșitul și cum noi trebuie să ne pregătim. Și dacă azi suntem aici, iubiții mei, e un mare har. Hai să ne întărim în Duhul, căci vin și zilele de amar. Hai să ne umplem astăzi vasul cu un de lemnul sfânt de sus. Și dacă o fi să vină noaptea, să fim lumini pentru Iisus, să fim făclii ce sparge besna, să fim fecioare ce veghează, să fim mireasa care așteaptă și în așteptare luminează. Căci atât ne-a mai rămas în lume pentru acei ce sunt mireasă, să vină Cel ce a zis că vine și să ne ducă El acasă. Nu e ușoară așteptarea când nopțile se tot lungesc și atâți tâlhari se toși de sânge, de jefuiți se pregătesc. Nu e ușoară așteptarea și pribegia pe pământ și nici nu am avea izbândă de n-am avea pe Duhul Sfânt. De n-ar fi El ca să aprindă al dragostei fior în noi, de n-ar fi El mireasmă sfântă ce dă puteri la lucrători,
de n-ar fi El să ne hrănească cu alimentul sfânt de sus, n-aș fi avut nici eu, nici altul nimica consistent de spus. Dar slavă lui Iisus, mărire și slavă Duhului cel Sfânt, căci El este tăria noastră și hrană sfântă pe pământ. Hai să-i pregătim traseul să poată Duhul Sfânt lucra. Hai să ne întărim în Duhul și atunci mai mult ne-om bucura. Atunci vom deveni o forță și vom privi mereu în sus și cu o dorință arzătoare vom spune vino, vino căci te așteptăm, Iisus. Aleluia! Vino, Doamne Iisuse, Domnul să vă binecuvânteze.